eu studiez din greu pentru a domni în regatul meu. Dar Sofia are bagheta doar atât, cea apreciată nu sunt eu. Ce pot să fac să îi conving? Pot și eu ca și Sofia noi limite să ating, să organizez un bal, să decorez cumva special, să fac ceva atât de greu, să fiu ca ea și eu. Cu magie i-au uimit, s-au bucurat și au zâmbit, dar un truc mai bun dacă mi-ar reuși, mama, tata ar fi mândri negreșit. Ce pot să fac să îi conving? Pot și eu ca și Sofia noi limite să ating. Dacă o baghetă aș avea, magia ar fi de partea mea. Dar pot să o fac, nu e chiar greu, să fiu ca ea și eu. Însă știu că vor fi mândri azi mereu. Voi fi ca ea și